Veniți toți iubitorii de Hristos la prăznuirea fericiților mărturisitori Visarion, Sofronie și Oprea, care au slujit adevărului și au mărturisit dreapta credință și cinstind cu evlavii ostenelile lor și lăudându-i așa să zicem, bucurați-vă bunilor mărturisitori și ai adevărului. Stârparea aleasă din rădăcină sănătoasă ai odrăslit Visarioane și din pruncii ai învățat dreapta credință, chipul cel îngeresc l-ai luat asupra din tinereții și viața cea îngerească o după cuvință, pentru aceasta și noi, smeriți cu laude de cinstim zicânție. Bucură-te cel ce ai răsărit din părinți credincios vlăstar ales. bucurăte că din copilărie pe urmele sfinților ai mers, bucură-te ceea ce prin sfântul botez harul dumnezeiesc ai primit. Bucură-te că într-un totul vrednic de sfințitul irar al cărui nume ai purtat, toată viața te-ai dovedit. Bucură-te celă ce de tânăr multe locașuri sfinte ai cercetat. Bucură-te că din izvorul credinței ortodoxe din belșug te-ai adăpat. Bucură-te ceea ce... Și la Sfântul Mormânt cu Evlavia ai ajuns, bucură-te că acolo cu lacrimi fierbinți de bucurie ai plâns. Bucură-te cel ce în lavra Sfântului Sava ai fost călugărit. Bucură-te că de atunci numele de Visarion tu ai primit. Bucură-te cel ce toată viața pe cărările curăției ai umblat. Bucură-te că totdeauna spre cele înalte ai cugetat. Bucură-te cu vioase visarioane care cu mare râvnă ortodoxia ai apărat. Plecat ai cu vioase visarioane după primirea călugăriei de la Sfântul Mormânt și ai venit în Slovenia la mănăstirea Pacra, unde te-ai nevoit timp de șapte ani cu smerenie și cu aleasă râvnă, în treapta diaconiei, după care, ca un ales nevoitor, șteharul preoției te-ai învrednicit, lui Dumnezeu și cântând aleluia. Alt râv râvnitor, asemenea lui Ilie, te a arătat cu viase sofronie, din copilărie învățând de la ei părinți dreapta credință și alergat în calea poruncilor Domnului, neținând seamă de ispitele lumești. Pentru aceasta te lăudăm zicând ție, bucură-te ce încioara, șebeșului şe ca o floare ai înflorit, bucură-te că de copil dragoste de cele sfinte ai dovedit bucură-te ce la ce în țara românească multă usâr ai arătat bucură-te că prin viețuirea ta da, ce aleasă pe toți ai minunat, bucură de cela ce de acolo, în Transilvania iarăși te-ai înapoiat, bucură-te că tuturor pilde de viață curată te-ai arătat, bucură-te cela ce în codre de lângă cioara mare să lași de cuvioșii ai, ai, ai zidit, bucură de cela ce ispitirile diavolului pe toate le-ai bucură te că meșteșugirile celui rău cu hotărâre pururile zdrobit, bucură te celă ce către dragostea lui Hristos pe toți e indemnat, bucură te că în sebeșul albei dreapta credința a învățat, bucură te cu viațe sofronie care cu mare râvnă ortodoxia ai apărat. Străbătută cu multă osteneală ținuturile transilvaneene, cu viase sofronie, îndemnând pe cei binecredincioși să nu se depărteze de la staulul bisericii celei drept măritoare, ci stând cu toții neclintiți în credință să cânte lui Dumnezeu Aleluia, să liștea săbiului, Acum duhovnicește se veselește împreună cu toată obștea creștinilor drept credincioși la prăznirea Sfântului Mucenic Oprea, cel ce înflăcărat de râvna pentru adevăr și pentru apărarea ortodoxiei s-a arătat. Pentru aceasta și noi smeriți cu dragoste să-L lăudăm zicând, bucură-te cel ce ești, să liști Sibiului aleasă floare, bucură-te că ai fost fiu credincios al bisericii drept măritoare, Bucură-te cela ce cu lucrarea pământului te-ai îndeletnicit, bucură-te că și de suflet de potrivă cu sârg te-ai îngrijit, bucură-te cela ce îndreaptă credință a strămoșilor ai trăit. Bucură-te că viața bineplăcută, Domnule, ți-ai agonisit. Bucură-te cela ce prin post și rugăciune sufletul ți a întărit. Bucură-te că prin binecuvântări de la preoți calea ți-ai gătit. Bucură-te cela ce în ținutul săliștii pe frații ai povățuit. Bucură-te că pe toți cei ce pătimeau cu dragoste i sprijinit. Bucură-te cela ce împreună asupritorilor pe vază ai stat. Bucură-te cela ce pentru dreapta credință Prigoane mare ai îndurat, bucură-te, mucenice oprea, care cu mare râvnă credința ai apărat. Omule a lui Dumnezeu și mucenice lui Hristos, oprea, tu cu inima arzătoare ai apărat dreapta credință și pe toți ai învățat adevărul, iar pe cei ce nu s-au clătinat de la credința ortodoxă ai apărat cu șerfa vieții tale, cântând lui Dumnezeu, aleluia. După ce te-ai învrănicit, de treapta preoției Visarioane, iarăși ai călătorit la Sfântul Mormânt, de unde, întorcându-te în țara Transilvaniei, cu mare îndrăsneală, ai înfruntat prigoana, ce s-a pornit asupra bisericii drept măritoare, și pe toți i-ai întărât în dreapta credință. Pentru aceasta te lăudăm zicând ție. Bucură-te ce de la Sfântul Mormânt, iarăși la ai ei venit. Bucură-te că tuturor cu putere multă le-ai propovăduit. Bucură-te celă ce peste tot, ca un izbăvitor, erai primit. Bucură-te ce de mulțimea credincioșilor erai însuțit. Bucură-te celă ce cu sunete de clopete era întâmpinat. Bucură-te că de credincioși cu făclia aprinse erai așteptat. Bucură-te că la dreapta credință pe toți ai înflăcărat. Bucură-te ce, în adunări cu putere Adevărul ai vestit, bucură-te cela ce rânduia la călugărească niciodată nu ai părăsit, bucură-te că aspră înfrânare tot timpul ai viețuit, bucură-te cela ce cu harul de sus izvor de apă ai arătat, bucură-te cela ce schitul de la foltea l-ai ridicat, bucură-te cu vioase visarioane care cu multă râvnă ortodoxia ai apărat. Având în minte învățătura Marelui Pavel, în toate zilele îți întărei trupul cu aspră înfrânare, cu vioase sofronie și cu pilda vieții tale îndemnai pe toți să laude pe Dumnezeu și să-i cânte Aleluia. Pentru mărturisirea dreptei credinței ai fost aruncat cu vioase sofronie în temnița Bobâlna, de unde, după cumplite pătimiri, iarăși a ieșit cu mila lui Dumnezeu și te-ai să predici mai departe crucea lui Hristos. Bucurie făcând celor drept credincioși, pentru care și noi te răudăm grăinție. Bucură-te cu vioase sofronie că pentru credință în temniță ai fost aruncat. Bucură-te că prin aceasta, sfinților mărturisitori ai urmat. Bucură-te ceea ce după ieșirea din temniță în părțile. Zarandului ai venit, bucură-te că și în munții a pus în râvna credinței, i-a călăuzit, bucură-te cela ce prin credința ta iarăși ai fost prins și legat, bucură-te că în temnița din abrut cei răi din nou te-au aruncat, bucură-te cela ce după voia lui Dumnezeu cu ajutorul credincioșilor din legătură ai fost lobozit. bucură-te cela ce în păstrarea dreptei credințe pre frații ai întărit, Bucură-te că prin faptă și cuvânt necurmat pe Domnul ai preamărit. Bucură-te ceea ce pe frații tăi cu cu pavăza credinței interarmat. Bucură-te că nu de la tine, ci de la Domnul tuturor ai predicat. Bucură-te cu viase sofronie, care cu multă râvnă ortodoxie ai apărat. Legatul sau cu jurământ, cei bine credincioși în soboarele pe care le țineau, că nu și vor părăsi dreapta credință pe care au primit-o de la strămoși și ea vor rămâne pur a fi bine bisericii răsăritului spre mărirea lui Dumnezeu cântând Aleluia. Văzând că Biserica lui Hristos, cea drept măritoare, este asuprită și prigonită, te-ai ridicat, oprea cu inimă vitează într-un apărare a dreptei credințe, ne seamă la primejdiile și chinurile care te așteptau. Pentru aceasta, mulțimea drept credincioșilor te laudă împreună cu noi zicând ție. Bucură-te cela ce prin a, plin de curaj la căpetenia țării te-ai înfățișat. Bucură-te că despre nedreapta prigoana fraților tăi e încuvântat. Bucură-te cela ce... Ca un răzvrătitor de mulțime ai fost defăimat. Bucură-te că și cu temnițe și chinuri grele te-ai amenințat. Bucură-te cela ce pentru dreptate până la Viena te-ai ostenit. Bucură-te că pentru legea străbună și acolo te-ai nevoit. Bucură-te că rugul ostenelilor tale adevărul a luminat. Bucură-te cela ce nădejdea întreagă într-un domnul ți-ai întemeiat. Bucură-te că în tot timpul viclenia asupritori, asupritorilor ai vădit, bucălă-te, că până în sfârșit înșelăciunea lor nu te-a biruit. bucălă-te, cel la cea a doua oară la Viena te-ai înfățișat. Bucură-te că pentru dreptate necontenit Domnul te-ai rugat. Bucură-te, mucenice oprea, care cu mare râvnă credința ai apărat la înapoierea de la vierea, punându-se la cale în temnițarea ta, mucenice oprea, te-ai oprit în banat împreună cu preotul Moise care te însoțea și pe când aici te aflai, au venit la tine preotul Ioan din Poiana și Ianeș din Galaș, împreună cu mulțime de credincioși, ca să te roage să mergi din nou la cour, au cormăitorii din Viena, într-un apărarea dreptei credințe, de deci ce ai plecat iarăși la drum, cu nădejdea strămutat în Dumnezeu dreptii cărei cântăm aleluia propovăduita ai dreapta credință cu mare îndrăzneală cu viase visarioane, în părțile dobrei, devei orăștiei, balgradului și săliștei, iar mulțimea care te aștepta însuflețită cu marnă nădejde și de bucurie duhovnicească îți aducea cu venită cinstire ca unui trumis al lui Dumnezeu. Pentru aceasta și noi smeriți lăudându-le zicem ție, bucură-te cel ce și cei din Sibiu se încurajeze ai voit, bucură-te că multă milă ți s-a făcut de ei pentru că au pătimit, bucură-te cel ce pe cale ai fost prins și târât la înjudecată, Bucură-te că nici măcar o clipă cinstea nu ți-ai lăsat-o plecată. Bucură-te celălalt ce hotărât. Credința cea dreaptă ai mărturisit, bucură-te că și cu limbă înțeleaptă adevărul ai descoperit, bucură-te cel ce a prigonitorilor rea voință ai mustrat, bucură-te că la pocăință și pe aceea ai îndemnat, bucură-te cel ce ai mângheat pe frații tăi în restriște și nevoi, bucură-te că și astăzi din ceruri ești alături de noi, bucură-te cel ce cu pilda vieții tale pe toți ai luminat, bucură-te că împătimiri și necazuri ai îmbărbătat, bucură-te cu viase visarioane, care cu mare râvnă ortodoxia ai apărat. Izvor de lumină și de dreaptă credință te-ai arătat cu viase visarioane și facerile tale de bine peste toți s-au revărsat, iar noi, lauda, aducem atât puternicului Dumnezeu și cântăm Aleluia! În multe râuri ai adunat pe credincioși în jurul tău cu vioase sofronii și ai învățat să țină cu tărie credința ortodoxă cea primită de la părinți și să fie gata cu toții pentru apărarea adevărului. Pentru aceasta cu evlavie te cinstim pe tine zicând, bucură-te a așezămintelor apostolești, bucură-te păstorile dârzi al hotărârilor sobornicești, bucură-te al bisericii drept măritoare, slujitoare adevărat, bucură-te al ortodoxiei noastre stămoșești, Stâlp neclătinat, bucură-te cela ce pe potrivnici fără sfială ei vădit, bucură-te că de dorul dreptății și al credinței adevărate ai fost călăuzit, bucură-te cela ce de la Duhul Sfânt adevărul tuturor ai grăit, bucură-te că pe stânca dreptei credințe sufletele tuturor le-ai întărit, bucură-te că graiurile tale erau întocmai ca vârtejul de foc ce se arată pe cale. bucură că sufletele credincioșilor de pretutindeni se aprindea de dragoste către Domnul la auzul propovăduirii tale. Bucură-te ce la ce nădejdiile credincioșilor nu le-ai spulberat. bucură că în necazuri pe toți credincioșii cu sârguință ai îmbărbătat. Bucură-te cu vioase sofronie care cu mare râvnă ortodoxia i-a apărat. Adus-o și aminte Dumnezeu de rugăciunile tale cu vioase Sofronie, pe care le-ai făcut pentru întărirea dreptei credințe, pentru că cei ce mai înainte fusese răsmulși din statul staulor ortodoxiei, iarăși au venit la sânul bisericii mame, ca împreună cu tine care te afli în ceruri să cânte lui Dumnezeu, aleluia. Apărată-i mucenice oprea cu multă tărie dreapta credință, înaintea cărmâitorilor asupritori de la care cu stăruință ai cerut de atâtea ori dreptate și libertatea credinței strămăsești, pentru frații tăi supriți, dar ai fost prins legat și aruncat în grea tremniță, unde pentru dreapta credință ai suferit până la moarte. Pentru aceasta, lăudând cu evlavie pătimirea ta mucenicească, te fericim pe tine zicând, bucură-te stâlpare prealeasa bisericii noastre stălomușești. Bucură-te, mlădiță bună și roditoare, care tuturor viață duhovnicească rodești. Bucură-te, cela ce întocmai ca sfinții luptă, cea bună ai luptat. Bucură-te, că nimeni niciodată nu te-ai lăsat înfricoșat. Bucură-te, cela ce a treia oară drumul i ai luat, bucură-te că acolo a noua jalbă cu hotărâre înfățișat, bucură-te cel ce ai crezut cu tărie, că până la urmă dreptatea va veni, bucură-te cel ce ai fost încredințat, că libertatea va birui, bucură-te că talentul ce li s-a încredințat fără încetare l-ai înmulțit, bucură-te că în toată viața ta prin fapt ai arătat rod însutit. Bucură-te cela ce cu gura ai mărturisit adevărul fără șovoire Bucură-te că și cu inima ta ai crezut în dreptatea celor ai tăi fără de îndoire. Bucură-te, mucenice oprea care cu mare râvnă credința ai apărat. Trimis ai fost în trei rânduri, cu jalba în cetatea împărătească de la Viena spre apărarea dreptei credințe și înaintea stăpânitorilor de acolo, cu hotărâre neclintită ai mărturisit adevărul, arătând dragoste înflăcărată fraților tăi într-un dreapta credință și împreună cu ei cântând lui Dumnezeu Aleluia. Mers ai vioase visarioane, propovădind dreapta credință de la Sebeș spre Sibiu, dar pe cale ai fost prins de cei ce căutau să te piardă și ai fost dus legat la căpeteniile lor, unde, cu fața luminată de credința ortodoxă, ai mărturisit adevărul. Pentru aceasta și noi, smeriți te lăudăm zicând ție. Bucură-te cela ce în fața prigonitorilor cu curaj ai stat. Bucură-te că prin hotărârea ta cea bună pe toți ai înfruntat. Bucură-te cela ce nevoind să te lepezi de dreapta credință în lanțuri ai fost aruncat. Bucură-te că în temnița din cetatea David, pentru credința ta ai fost ferecat, bucură-te cela ce și în temnița din Timișoara ai stat, bucură-te că în fricoșătoarea temniță din Cufstein până la moarte ai răbdat, bucură-te cela ce cu cununa de mucenic ai fost încununat, bucură-te că prin statornicia ta în credință pildă vie tuturor ne-ai dat, bucură-te cela ce pe frații tăi cu dragoste în toate ei mânghiat. Bucură-te că în furtuna tuturor încercărilor prin care ai trecut într-un nimic tu nu te-ai clătinat. Bucură-te cel ce vrănic mucenic te-ai arătat. Bucură-te că răsplata muceniciei tale ai aflat. Bucură-te cu viase visarioane care cu mare râvnă ortodoxie ai apărat. În temnița de la cu fsteini, chinuitoare pătimire ai îndurat și acolo departe de cei iubiți ai tăi, în mâinile lui Dumnezeu, cu bună nădejde, sufletul ți-ai încredințat. Iar acum ești împreună cu mucenicii, cu sfinții și cu îngerii, cântând lui Dumnezeu, aleluia! Prea bunule Dumnezeu, ascultând rugăciunile tale cu vioase sofronie, a înmuiat inimile căpetenilor care prigoneau pe drept și români din Transilvania și a făcut să îngăduie celor acelora să aibă episcopul lor. Pentru aceasta laudă și mulțumită aducem lui Dumnezeu, iar pe tine cu evlavie te cinstim zicând. Bucură-te cela ce cu grările tale ai dat tuturor în bărbătare, bucură-te că învățăturile tale tuturor au fost preluminare, bucură-te cela ce în suferințe pe frații tăi ai mângâiat, bucură-te că în dragostea ta cea mare pe toți ai împrăștiat și ai îmbrățișat, bucură-te cela ce în Trasilvania Transilvania slujba ta până la capăt o ai dus. Bucură-te că te-ai arătat slujitor credincios Domnului Iisus. Bucură-te cela ce te-ai a vedea răsplătită vechea suferință. Bucură-te că s-a dat păstor legiuit fraților tăi de credință. Bucură-te cela ce mai departe în cuvioșie te-ai nevoit. Bucură-te că mai târziu în mănăstirea Argeșului te-ai sălăsluit. Bucură-te că și acolo fiind Gândurile tale mereu spre foștii tăi păstoriți s-au îndreptat. Bucură-te că și la Argeș totdeauna pentru ei lui Dumnezeu te-ai rugat. Bucură-te cu viața sofronie, care cu mare râvnă ortodoxia ai apărat. După ostenele îndelungate și după viețuirea ta cea curată, cu viața sofronie, ai ajuns la odihna cea veșnică și acolo împreună cu toți mărturisitorii dreptei credințe și cu sfinții te veselești de apurărea pururea Dumnezeu împreună cu ei. Aleluia! la ușa bisericii din, Săleș, din săliște. Mult întristată ta soție cu fața cernită, a stat multă vreme plângând și așteptând întoarcerea ta, dar n-ai mai venit, mucenice oprea, căci în temnița de la Cufstein ai pătimit până la moarte, iar fericitul tău suflet și-a luat zborul către cer. Pentru aceasta toată ceata drept credincioșilor te cinstesc cu laude zicânție. Bucură-te, mucenice oprea mare și zelos iubitor de Hristos, Bucură-te că din calea pe care o ai ales nu te-ai mai întors. Bucură-te, celă ce dreapta credință a poporului tău mult ai iubit. Bucură-te că pentru suferințele fraților tăi ai pătimit. Bucură-te, celă ce crucea lui Hristos până la capăt o ai purtat. Bucură-te că înaintea Domnului Celui Bun mult har ai aflat. Bucură-te, ce urăciunea de făimării nu te-a înmuiat, bucură-te că făgăduința măririi de șarte nu te-a clătinat, bucură-te cela ce toate desfătările lumești le-ai disprețuit, bucură-te că în răsplătirile cele cerești ai nădăjduit, bucură-te cela ce cu nâna muceniciei la sfârșit ai aflat, bucură-te cela ce în ceata mucenicilor ai fost așezat, bucură-te mucenice oprea, care cu multă râvnă credința ai apărat. O fericită treime de sfinți mărturisitori visarioane, sofronie și mucenice opera, care cu multă îndrăzneală ai apărat credința ortodoxă și crucea pătimirii voastre, ați dus-o până la capăt. Fericit sunteți că Bunul Dumnezeu s-a milostivit de strădaniile voastre, cele sfinte, pentru credința strămoșească și a adus până în cele din urmă, în staulul Bisericii Române, pe toți cei abătuți de la Sfânta Ortodoxie. Rugați-vă neîncetat lui Hristos Dumnezeul nostru, pentru desăvârșirea acestei întoarceri, pentru ca toți, un singur lucru având și un singur suflet și o singură credință mărturisind, să cântăm prea Sfintei Tremi împreună cu voi, aleluia! O fericită treime de sfinți mărturisitori, visarioane, sofronie și mucenice oprea, care cu multă îndrăzneală a apărat credința ortodoxă și crucea pătimirii voastre, ați dus-o până la capăt. Fericit sunteți că Bunul Dumnezeu s-a milostivit de strădaniile voastre cele sfinte pentru credința strămoșească și a adus până în cele din urmă în staulul bisericii române pe toți cei abătuți de la Sfânta Ortodoxie. Rugați-vă în lui Hristos Dumnezeu nostru pentru desăvârșirea acestei reîntoarcere, pentru ca toți, un singur suflet având și o singură credință mărturisind, să cântăm Sfintei Treimi împreună cu voi, Aleluia! O fericită Treime de Sfinți Mărturisitori Visarioane, Sofronie și Mucenice Oprea, care cu multă îndrăzneală ați apărat Credința Ortodoxă și Crucea Pătimirii voastre, ați adus-o până la capăt, fericit sunteți la bunul Dumnezeu! s-a milostivit de strădaniile voastre ortodoxe și cele sfinte pentru credința strămoșească care și-a adus până în cele din urmă în staulul bisericii române pe toți cei abătuți de la Sfânta Ortodoxie. Rugați-vă neîncetatului Hristos Dumnezeu nostru pentru desăvârșirea acestei reîntoarce, pentru ca toți un singur suflet având și o singură credință mărturisind să cântăm prea Sfintei Treimi împreună cu voi, Aleluia! Stâlparea aleasă din rădăcită sănătoasă, din rădăcină sănătoasă, i-o Visariuane și din pruncie ai învățat dreapta credință. Chipul cel îngeresc l-ai luat a asuprindu-ți din tinerețe și viața cea îngerească o ai urmat după cuvință. Pentru aceasta și noi smeriți cu laude te cinstim zicând ție. Bucură-te cel ce ai răsărit din părinți credincioși vlăstar ales. Bucură-te că din copilărie pe urmele sfinților ai mers, bucură-te cela ce prin Sfântul Botez harul dumnezeiesc ai primit, bucură-te că într-un totul vrednic de Sfințitul Ierarhal, cărui nume ai purtat, toată viața te-ai dovedit, bucură-te cela ce de tânăr multe locașuri sfinte ai cercetat, bucură-te că din izvorul credinței ortodoxe din Belșug te-ai adăpat, bucură-te cela ce și la Sfântul Mormânt cu Evlavie ai ajuns, bucură-te că acolo cu lacrimi fierbinți de bucurie ai plâns, Bucură-te, Cela ce în lavra Sfântului Sava ai fost călugărit! Bucură-te, că de atunci și numele de Visarion tu ai primit! Bucură-te, Cela ce toată viața pe cărările curăției ai umblat! Bucură-te, că totdeauna spre cele înalte ai cugetat! Bucură-te, cu vioase Visarioane, care cu mare râvnă ortodoxia ai apărat! Veniți, toți iubitori de Hristos, la prosnirea fericiților mărturisitori Visarion, Sofronie și Oprea, care au slujit adevărului! și au mărturisit dreapta credință și cinstind cu evlavie ostenelile lor și lăudându-i așa să zicem, bucurați-vă bunilor mărturisitori și râvnitori ai adevărului, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și purrea și în vecii vecilor. Amin.